Cu mult timp în urmă, în inima fermecătoare a regiunii Bucovina, s-a născut o legendă ce continuă să captiveze sufletele celor ce aud șoptind. Se spune că în secolul al XVI-lea, într-o eră tulbure, un nobil și înțelept domnitor, numit Movilă, a avut o viziune: să ridice un sanctuar ce să protejeze poporul său și să păstreze credința neclintită. Inspirat de un vis divin, el a hotărât să construiască o mănăstire ce să fie farul speranței și puterii spirituale. Domnitorul a chemat cei mai iscusiți meșteri și artiști din țară, care și-au revărsat inimile și sufletele în construcția ceea ce avea să devină Mănăstirea Sucevița. Zidurile au fost ridicate cu iubire, culorile au fost insuflate cu pasiune, iar frescele au prins viață în povestiri ce aveau să reziste trecerii timpului. Legenda spune că piatra necesară construirii a fost cărată timp de 30 de ani de o femeie cu bivolii săi ce își căia păcatele. În zorii fiecărei zile, cu putere și rezistență, ea își începea drumul către mănăstire. Înfruntând greutăți și încercări, își purta cu dăruire pietrele necesare, una câte una, construind temelia și zidurile